Bună, dragii mei! Astăzi o să ne jucăm Gear Tower. Claudiu, îmi fac și eu intro. Bun, deci, cum am zis, astăzi o să ne jucăm Gear Tower. Așa se numea, nu sunt sigură. Știu că este o scară undeva, dar nu vreau să treceesc. Cred că o să comentați și da, din o să comentați. Am căzut și nu spuneți că așa great. Da, n-am trișat, nu, pentru că eu am spus cine cade folosește scara. Asta am spus eu. Hai să nu se văd. Aha. Poți să primești ei, not a minute. Ok. Mă, ce? Mă... Că prea invizibil la asta. E o scară albă. E simplu. Eu am căzut. Selena, să știi că eu presimțeam că era ceva acolo. Eu sunt sigurul care n-a căzut acolo. Mamă, ce nu, în afară de tine. Bine, el e nu. El... Bro. Mamă, țărau, Mamă, eu sunt la drept de Selena. Bine, am picat. Mă felicitam și Ok, bun, am picat. dragilor. Corect? Vreau carpet. Păi... Vreau să fac. Deci astea se mișcă. Selena trebuie să mă duc înapoi. Se pare că nu se mișcă. Sunt doar puse așa la joc de sine. Bagă în grabă. Să ne bage în grabă. Da. Și de-aia. Eu am scris slap tower, că aveam chef așa de un slap tower. Tower de slap. Să dăm pas. Nu știam că... Bă, folosesc astea. N-am avut nicio vină. Ține înapoi la galben. Uai! Nu vreau să-mi iau un pun. Asta când... Și nu știu de ce. Oleu, am picat. Oleu, am picat, așa există. Ei, te văd, am găsit. Era să pic. Urăsc. Selena era să pic, da. Ok. Noroc că n-am picat. Ok. Nu pic aici așa. Ia stai. De s-a băgat. Mi-am dat bloc singură. M-am blocat singură. Help! Help me! Help! Cum te-ai blocat, Selena? Cum s-a blocat? Este cu fac. Claudiu, sunt la portocaliu un cupulesc. No way! Claudiu, ajutor, te rog! Cazi și salvează-mă. I need to save. Și-am pisat un rat final și gata. Te ajut.
De ce îți pasă să ajung? Nu, Poate asta e că mă carpeta. ajunge. Și vreau carpet magic. Magic carpet. Vreau magic carpet. Ok, cum ajung aici e întrebarea mea. Bro. Ia că știe ăsta. Mamă, ce deștept e ăsta. E cel mai deștept om din Ajutor, România. Claudiu! Emi, stai un pic. Hai mă, Claudiu! N-am picat. Erau toate pe aici. Tu, dar ce contează? Eu sau jocul ăsta? Te rog! Stai un pic, ajung la ajung culoarea aia și după aia bani, ok? Hai mă, Claudiu! Da, ajung la culoarea aia, ți gata că mai cred că mai Dar după aia degeaba, că o să caz. Că după aia o să caz. mai puțin. Ok, gata, ai ajuns. Până acum. Urcă pe scară și vii să mă ajuți. 이태리도 같이 가잖아. 흔들리지 말라. 충고해주는 거. 친구는 고맙지만 쓸모가 없네요. 마음 참으시나 Bun, 밖에 ai 가지 않아. ajuns la mine. 어디서 통역할 아. 사람이 구하고 있어요. Da, ai 더 ajuns 이상 la 옆에 mine. 일이 없고 피하는 거. Ia stai, ca... Iar a căzut. Haide, da click. Stai că nu merge, e roșu. Gata. Ah! Trebuie și hai. Haide. Ok, acum mergem împreună. Eu zic să mergem împreună, ce zici? Mergem împreună. Am să dau. Să nu așteaptă-mă, că mergem împreună. Nu mergem împreună. Hai, te rog. Hai că ne... Poate ne întâlnim. Mamă, Capo soltino sento minatona di Bună, Selena! in casa. Hello! Șuiet. Nu pot să cred că am picat. A picat din nou, Selena. Ah! Hai că am picat și eu din nou. Hai că am picat. Dar n-am picat din Hei! nou. Ce? Bravo, dar ce e cu pută? Săracul de mine. Am crezut că nu. Eu vreau care e fix aici. Ok. Vreau să fac. Îți place towerul care l-am ales? E Au! mai tare, da. Ia. E drăguț, frumos, drăguț. Selena, vină undeva. Uite aici, vină. Vine aici ca să iei bani. Că să ai... Nu vreau. Mamă, Selena, poți să cumpăr pistolul? Da, Și ce faci cu pistolul, nu? Ce faci? Nu faci? Ia câte locuri avem. Mamă, câte locuri avem! Bine, uite câte locuri avem! Nu! Am picat! Știu că avem multe. Nu! Am picat la albastru! Pentru că mi-a atras pentru că mi-a atras ăsta. Acum sunt iar la portocaliu. Să nu mi-o mai distragi. Deci care cod? Oh my god, acum nu ți cer nici scuze. 7, Uite nici acum. 7, Să-ți fie rușine. nu e. De eu vreau să... În sfârșit. Încă n-am ajuns. De obicei sunt foarte multe cauri pe aici. Dita Ella. Claudiu cere scuze. Unde? În sfârșit. Nu! Te rog. Te rog. Dar noroc că n-am picat la albastru. Am
picat la portocaliu. Și la partea grea care era să pic. Foarte tare. Foarte rău. Foarte tare. Foarte, foarte rău. Totul merge. Credeam că am Merge. picat la albastru. Bravo. O să fac un challenge care dacă un pic mănânc ceva iute, dar nu avem de. Deci mănânc ceva acru. Și cred că știu ce e acru pentru mine. Parcă cea... Ah! Să-mi scuze. O să mănânc... Nu, o să mănânc căpșuni. Și nu o să pic în intenționă. Și dacă nu pic deloc și nu mănânc căpșunile gustoase, eu nu mă simt bine. Nu să fiu fericită. Holo. Bă, trebuie să fiu puțin atentă. Așa, bun. Și n-am picat. Pentru că îți trebuie niște secunde. Credeam că o să pic. Eram că o să pic de tot. Selena, dacă... Nu mi mai atrage de... Selena, Ok, acum zi-mi. deci, dacă facem tot taurul ăsta, vrei să ne jucăm într-o Brookhaven. ori, Ok. că e interesant. Ok, dar după aia Brookhaven. Deci, E, nu, după taurul ăsta, după ce terminăm, ne jucăm Brookhaven, ok? yay! Fa! Eu sper să dacă termină unul dintre noi, da. Ok. Bă, da, eu acum am observat, cât ajung spune. Selena, când ajungem la partea aia cu... Bă, eu sunt aproape de negru. No way, culoarea ta preferată. Și am ajuns la negru. Yes. Ok. Dar să-l faci pentru mine. Eu... Ok, cine câștigă primul mănâncă ambii căpșuni. Ato... Dar dacă te deranjează cineva, nu e corect, nu-i așa? Da. Tu la ce culoare ești? La portocaliu. Nu! Imediat o să ajung Am la picat la culoarea asta. La care? Acum am ajuns la roz. La roz închis. Selena, vreau să spun ceva. Noi trecem la alea invisibile. M-am picat și trebuie să mă duc înapoi. Ok, am ajuns din nou la negru și nu mi mai atrage, știi tu, Selena, am uitat. ce idee. Ok, dragilor, suntem la negru. Nu vine să cred. Bine, eu sunt ca voi, nu vă jucați, da. Nu vreau să spun, nu să fiu așa rudă. Ok, aici credeam că e și mai greu. Dacă nu... Dar Selena, la ea, dacă eu... Cred că astea... Nu. Trebuie să fiu foarte atentă. Oh, mai am așa de puțin și termin tower-ul. Mai eram așa de puțin și... Mami, noi dacă terminăm tower... Nu e corect, am picat. Selena, Selena, eu vreau să iau pistolul ca să te împus. Atunci Ești nu... prea departe. Da. E- Nu vreau să mă înălți prima. Nu, au! Iar am picat. De câteva ori trebuie să fac acest... Tu la ce culoare ești? La nicio culoare pentru... Selena, Ce? o să iau pistolul, o să te Stai! Nu! Am căzut la mu!
Ești la albastru. N-ai cum, pentru că tu ești prea departe de mine. Bla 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 bla. Ada? Nu. Era să pe clar. Tu unde mă duc eu? Mă duc la o scară invizibilă. Ce-am luat aici? Ce-am luat? Ce-ai luat? Vino ca. Vino la început, te rog. Nu vreau. Vreau să văd. Repet mai bine. Oh, nu am cooked. Dar nu. Dacă ajung la negru, niciodată nu mă mai bați. Niciodată! Stai un pic, eu l-am picat. Yes. Yes, că o să ajung mai departe, este. Deci, de asta. Eu am și... Să știi că am Dar mă ajuns la slap. portocaliu. N-ai cum să nu. Și o să ajung la galben, la verde. Am picat! Aha. Selena verde e foarte în urmă. Vrei să ajungi la el? Nu. Eu credeam că o să pic. Te rog să pici, haide, te rog. Te rog, să pici, te rog. Please. Selena. Bra, jocul ăsta. Claudiu, Da, tot îmi place. am ajuns la negru. Nu-mi place. Am ajuns... dacă termin tower-ul, nu o văd niciodată. Și ai mereu încredere în mine. Ok. Fix la partea asta e grea. Du-te, mă, de aici. Selena, am încredere în tine. Eu am încredere în tine. Să ne jucăm Brookhaven. Să vă sunt curios. Asta ne jucăm. Pe bune, chiar asta ne jucăm. Da. Știu că. Da, am ales. Și nu, să știi că dacă e cel mai simplu tower. Pe bune. For real. Aproape termin tower-ul. Dacă îmi dă Uite. cineva un punct, nu poate. Rosa, Selena, tu urăști pe cei care sunt invizibili? Adică unii sunt invizibili, unii nu. Selena, să știi că asta nu e trișat. Adică asta cu chestia asta nu e trișat. My God, oh my God. Ce? Deci am descoperit chestii foarte tare cu acest Catch my heart. Catch my heart. Selena, cum ar fi să fie un parkour Infection Smile? Da. Ce idee am avut? Catch my heart. Am avut Cum o ar idee fi să facem asta? bună. Da, chiar. Chiar vreau să facem asta. Și tu? Da, și să punem și să punem lucruri foarte speciale, coinuri de 10.000 de infinit de bani să fie 2200. Selena, nu mai sunt la mov. Gata, s-a dus movul. Tu la ce ești acum? Acum sunt la nicio culoare. Știi asta? Nu știu. Nu știu. Credeam că o să pic. Touch my heart. Dacă picai eu nu era bine deloc. Selena, hai să nu mai facem nimic. Ce zici? Da. Nu, chiar am picat. La ce culoare ești acum? La culoarea portocalie. Ok. Eu sunt la negru. Bine. Că
Selena, Catch my tu heart. știi că scriem că e cel mai frumos skin pe care Mulțumesc. Dar dacă nu aveam cap și aveam picior de la de Crocbooks, era cel mai bine. Da. We catch my heart. Pentru că, da. Să descoperim împreună ce la final. Așa sunt? Eu cred că e o carte. Yes! Că mereu ca de obicei. Aici trebuie să facem așa. Am terminat tower! Ce ți-a dat? Ce? Oh, carpetă! Știam eu că era carpetă. Yes! 8 coin. Sunt cea mai bună. Mă aștept? Cea mai bună. Mă aștept, Sunt Tera? cea mai bună. Când am aștept? Nu, Claudiu, eu o să te verific orice faci. Ok. 8 coin. Ha? Unde mi-e carpeta? Mi-a dispărut carpeta. Da, Inventar. cam atât a fost acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!